Cel mai tare m-a frapat pe mine cum se pot bucura oamenii de răul altui om, deși eu nu le-am greșit acestor oameni cu nimic niciodată. Eu las organele competente să-și facă datoria, pe mine nu m-a deranjat nimeni cu nimic, au venit să lămurească o situație. E adevărat că au venit la 6 dimineața la tine acasă? Chiar 7 era, 7 dimineața. Nu mi-au trezit copilul, nu e plăcut, îți dai seama, au venit civilizat, niște oameni super ok, s-au prezentat, uitați, avem o nelămurire. Puteți să veniți cu noi. Deci copilul nu este afectat, nu vorbim despre lucruri de genul ăsta. Nu, foarte civilizat. Ce s-a întâmplat dincolo cu descinderea, știți de ce s-a întâmplat așa? Pentru că era numele meu. Că dacă era Vasilica Tastaman de la Băicoi, nu o dădea nimeni la televizor pentru suma asta. Dacă te duci mâine la orice restaurant din Herăstrău și cauți prin foi, o să-ți dea de 3 ori suma asta. A pățit nenorocirea asta. Pe ce? Pe aproape nimic. Pe 50.000 de euro în 7 ani care trebuia să-i dea la stat și nu i-a dat și poate să-i dea oricum.